soarele și luna, miliardele de stoce pe pământ, a coborât în lumea noastră un fiu de Dumnezeu, un sfânt. Apoi călătorim prin lume, obstacole a întâlnit, trecut a el prin chinuri grele și suferințe mare, ca noi să avem iertare. Apoi, biruitor prin moarte, păcatele a spălat, ne-a dat apoi un nume de copil iertat. Să ne uităm noi țintă la căpetenia de sus, că cel Iisus e rege peste noi, suprem și creator. Ne-a poruncit să fim și noi la fel curați și credincioși, să dăruim din suflet dragoste și pace. În jur miriasmă de iubire, să fim așa ca El, să fim spre alții mângăiere, spre cei sărmani să fim alini, numai prin fapte dragoste și bunătate, numai prin sacrificii putem să biruim. Biruința e nădejdea ce te face credincios, își dă aripi și te avântă spre Hristos. Aleluia. Ca să ajungi la biruință, este foarte necesară pregătirea de creștin. Domnul cere cu iubire să fii luptător de frunte. Steagul de biruitor îl vom câștiga prin luptă, prin răbdare în final. Dacă vrei să biruiești, nu te opri, nu da înapoi. Luptă, luptă într-una să poți câștiga cu nuna. Domnul ne promite nouă că vom fi învingători dacă vom păși înainte, niciun pas nu-mi da înapoi. Biruința se câștigă prin sacrificii și efort. Examenul îl dai atunci când testul este complicat, când încercată ți este viața și ai nevoie de răbdare, atunci poți să biruiești cu Domnul dacă ești în ascultare. Dacă ai încredințare și nădejde în umblare, poți să biruiești cu Domnul, poți să învingi orice încercare. Biruința nu-i puterea ce o aplici când dai un freamăt. Biruința e răbdarea, e credința ce-o câștigi prin rugăciune. Și când te apasă încercarea, perseverează în credință. Și de ai obișnuința să te apleci în odăiță, să-ți pui totul lui Iisus. Acolo se prezintă Domnul, dă biruințe în rugăciuni. Biruința e răsplata celor ce sunt vingători, tuturor acelor care vor lupta până la sfârșit. Vor fi biruitori cu Domnul în eternul paradis. Amin. Amin.